A fost odată ca niciodată, în adâncul pădurii, un pui de căprioară care tocmai venise pe lume. Când avea să se facă mare, urma să devină conducătorul tuturor viețuitoarelor din codru, căci era un tânăr prinț, fiul marelui cerb, regele pădurii. Drăgălașul iepuraș Bocănilă o întrebă pe mama puiului: ce nume îi vei pune? Căprioara zâmbi și răspunse: îl voi numi Bambi. Când încercă să se ridice, Bambi șovăi și se împletici, iar Bocănilă râse de el. Puiul de căprioară nu puse asta la suflet, iar iepurașul deveni cel mai bun prieten al său. Curând, dintre tufele înflorite, se iți un alt animal, pe care Bambi îl porecli Floare, chiar dacă era un sconț. Puiul de căprioară creștea și învăța de la mama sa multe lucruri, iar cu prietenii săi se distra nevoie mare. Într-o zi, căprioara îl duse pe Bambi într-un loc minunat, o pajiște întinsă pe care puiul putea să zburde și să se zbenguie cât era ziulica de lungă. Acolo, Bambi o cunoscu pe Falin, o tânără căprioară de care întâi se temu puțin. Dar nu trecu mult și cei doi se împrieteniră, hârjonindu-se și distrându-se de minune prin iarba cea moale. Odată, când Bambi păștea liniștit alături de mama sa, se auzi un zgomot puternic, ca un tunet, iar cei doi o rupseră la fugă. Le sări repede în ajutor chiar marele cerb, regele pădurii, un cerb falnic și puternic, care conduse toate viețuitoarele pădurii la adăpost, ferindu-le de om. Bubuitura răsunătoare venise de la o armă de vânătoare, iar animalele știau că le pândește un mare pericol. De aceea nu se întoarseră în pădure, decât atunci când zgomotele se potoliseră și simțiră că nu mai au de ce să se teamă. Nu peste multă vreme sosi iarna, iar peste pădure se așternu zăpada. Când Bocănilă încercă să învețe să se dea pe gheață, Bambi nu-și mai încăpu în piele de fericire. Dar, urând, ne-au acoperit tot ce mai rămăsese încă verde, iar Bambi și restul animalelor începură să o ducă tot mai rău. Bietul pui de căprioară nu găsea mai nimic de mâncare și ronțăia doar scoarța copacilor. Bum! Răsună iarăși zgomotul asurzitor pe care Bambi deja îl cunoștea. Fugi, Bambi, adăpostește-te! Strigă mama lui, dar totul se dovedi în zadar. Puiul era rănit la șold, iar căprioara fu atinsă de un glonț și căzu fără suflare la pământ. Lui Bambi îi ieși din nou în cale marele cerb, regele pădurii, care îi spuse: mama ta nu va mai fi de acum cu tine, trebuie să înveți să te descurci singur. Și uite așa trecu iarna și îl urmă primăvara, cea veselă și verde, iar Bambi crescu și învăță să trăiască singur. Acum nu mai era pui, ci un tânăr cerb. Vara îl găsi pe Bambi cutrerând prin pădure și pe pajiște. Într-o zi o reîntâlni pe Falin, care crescuse și se făcuse o căprioară frumoasă și grațioasă. Cei doi se împrieteniră din nou, dar în timpul unei plimbări, un alt cerb tânăr se năpustia asupra lor, încercând să-i despartă. Între cei doi cerbi începu atunci o luptă cumplită, din care Bambi reuși totuși să iasă învingător. Bucuroși, el și Falin porniră din nou prin pădure împreună. La sosirea toamnei, Bambi adulmecă un miros bizar și o luă la goană spre pădure. Pe drum îl întâlni pe marele cerb, care îi spuse că pădurea se aprinsese. Falin alergă să se adăpostească, iar Bambi și marele cerb porniră în grabă să le dea de veste despre foc și celorlalte viețuitoare ale pădurii. Când focul se stinse, marele cerb îi arătă lui Bambi
că singurul rănit era chiar omul, din neglijența căruia pădurea începuse să ardă. Astfel Bambi învăță că nici măcar omul nu deține puterea asupra tuturor lucrurilor. Marele cerb îi mai spuse că atunci când pădurea va fi iarăși verde, el va fi prea bătrân ca să mai fie rege, iar Bambi va fi nevoit să ia locul. Când sosi primăvara, pădurea reveni la viață. Colorându-se în verde, animalele țopăiau iarăși vesele de-a lungul și de-a latul codrului, iar doi pui de căprioară se cuibăriseră somnoroși lângă mama lor, Falin. Bambi avea privirea semeață și pieptul scos falnic înainte. Stătea mândru lângă familia sa, căci acum regele pădurii era chiar el. Dacă v-ați distrat alături de noi, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați la canalul nostru pentru mai multe aventuri fascinante. Mulțumim pentru că ați fost parte din această călătorie și ne vedem curând în următoarea aventură. Până atunci, fiți curioși și rămâneți entuziasmați să descoperiți mai multe despre lumea noastră minunată.